Salutare, prieteni! Astăzi am primit un colet. Se pare că de la băieții de la Explosive Show, în urma bananei lipsă din coletul trecut, ei au dorit să se revanșeze și să-mi trimită un colet gratuit, chiar fără cost de transport. Hai să vedem ce am primit și chiar sunt bucuros pentru ce au făcut băieții. Deci am primit așa un set de banane. De acestea mi-au spus că le voi primi întregi, set întreg, da, gratuit. Da, și o baterie se pare. Haideți să vedem ce baterie. Gorgeous, 50 de focuri. E ok, o baterie în valoare de 110 lei. Super tare e bateria. Da, deci mi-au trimis pentru o banană lipsă un pachet în valoare de peste 150 de lei. Super tare. Bravo Explosive Show și comanda stată de la ei, că sunt băieți de treabă și își respectă cuvântul. Super tare. Mulțumesc mult și baftă, băieți!